Bună ziua și bun găsit la știri! Iată care sunt cele mai importante titluri ale ediției. Bilanț al primarului Neghină. Dărmănești, Open Air Blues in the Garden, ediția 4. Comunitatea Elena Oneș la festivalul intercultural Proetnica. În cadrul ultimei întruniri a legislativului local, primarul Oneșului Victor Laurențiu Neghină a făcut un scurt bilanț al proiectelor implementate în Onești. Mai multe detalii în minutele următoare. Vom avea, se va păstra și a doua sursă și Raja va păstra relația cu Crabul, va achiziționa apă și de la Crab și din sursă proprie, tocmai pentru a păstra relația și a avea, atunci când apare o defecțiune, că poate să apară și la stația nouă defecțiune, dar să aibă sursa, varianta cu crabul, a doua sursă de apă, și vom avea automat și sursa noastră, dacă se va întâmpla vreo avarie pe partea de crab. Ceea ce vedeți în Onești, ați văzut foarte multe, poate vă știți, cei mai mulți dintre dumneavoastră sunt și sigur că știți despre ce este vorba, sunt foarte multe cămine, foarte multe găuri, chiar dacă nu au fost rețele schimbate, s-au făcut acele cămine cu vane de întrerupere a apei pentru a reduce dimensiunile afectării populației în momentul unei avarii. Să se segmenteze pe porțiuni mai mici, să se întrerupă apa până la remedierea eventualelor remediere. Voi trece și la următoare. Asta e prima parte, cum stăm cu situația, cu proiectele la Raja. Avem 4, 2 școli și 2 grădinițe în reabilitare la acest moment. Știm că toții, școala 14, există un litigiu între primărie și constructor. Așteptăm o sentință, grădinița 14 este acel litigiu, așteptăm sentința judecătorească pentru a continua lucrările acolo. În schimb, vești bune sunt de la grădinița Magnolia, școala 1 și școala 5. Grădinița Magnolia, recepția estimată este în aproximativ 3 luni, cu tot cu dotările aferente. Școala 5, jumătatea lunii decembrie, școala 1, jumătatea lunii ianuarie. Mai mult, după cum la fel bine știți, dar cu permisiunea dumneavoastră repet, am obținut o finanțare de 18 milioane de lei pentru dotările tuturor școlilor din oraș. Între 1 și 2 milioane pentru fiecare școală, mobilier acolo unde nu a fost mobilier achiziționat prin proiectele de reabilitare, table inteligente, aparatură electronică, laptopuri, calculatoare, tot ce trebuie ca și dotări la școli. Deci, cu voia lui Dumnezeu, anul viitor vom avea dotări noi pe toate școlile, așa cum se cere și cum se impune. Un alt obiectiv foarte important, care mi-a dat mult timp, recunosc, mi-a dat mari emoții la început, dar acum la fel spun că se vede luminița de la capătul tunelului, este piațeta Casei de Cultură, piațeta care se află în grafic. La finalul lunii decembrie vor trebui noi să avem și plățile deja făcute, nu doar terminată. Eu estimez undeva la finalul lunii noiembrie că piațeta va avea plantate flori și gazon în acele jardiniere, chiar dacă mulți zic că stă în loc, nu stă în loc, s-a lucrat foarte, foarte mult în pământ. Sunt 210, numai 210 stâlpi de iluminat trași cu împământări, cu tot. Dacă treceți pe lângă piațetă, vedeți acele cabluri, toată piațeta e împânzită de cabluri și foarte multe rețele de apă, canalizare. Urmează, după ce se termină partea de electric, în care undeva la începutul lunii septembrie finalizează electricul, constructorul, se intră cu rețeaua de irigații, pentru fiecare jardinieră
va avea sistem de irigații. De altfel, primarul Neghină și-a anunțat și candidatura pentru primăria Onești. Faptul că am ieșit la lumină, că am trecut peste acești ani grei, că am scos, din punctul meu de vedere, în primul rând, din datorii Oneștilor, mi-ar fi greu să-l las să vină altcineva să-și bată joc. Drept pentru care astăzi îmi anunț oficial candidatura, voi candida la următoarele alegeri, pentru cei care își fac planurile să nu-și mai facă planurile sau măcar să-și facă planurile în funcție de poziția mea exprimată astăzi. Voi candida pentru că trebuie să duc mai departe ce am început. Și Oneștiu merită să treacă la alt nivel. Și eu cred că se poate ca Oneștiu să treacă la alt nivel. Vă mulțumesc! Peste 500 de tineri de diferite vârste au fost la așezământul Sfântul Voievod Ștefan cel Mare împreună cu un alt preasfințitul Părinte Ioachim, Arhiepiscopul Romanului și Bacăului. Evenimentul a fost organizat pentru tinerii din Arhiepiscopia Romanului și Bacăului în Protopopiatul Onești de către Părintele Consilier Ilarion Mâță, coordonatorul activităților. Detalii în minutele următoare. Este o bucurie să fim mai aproape de Dumnezeu, mai aproape de Sfântul Altar, mai aproape de Sfinții Bisericii, capela aceasta atât de primitoare și frumoasă, aproape mai avem câteva retușuri de făcut și este aproape gata de pictat, aceasta datorită rugăciunilor dumneavoastră și m-aș bucura ca diminețile pe care le vom petrece aici să fie unele de bucurie, dar ideea să fie aceasta, să fiți aproape de Dumnezeu. Ea poate să rămână deschise pe parcursul întregii nopți, dacă dumneavoastră vreți să petreceți rugăciune împreună cu Dumnezeu în locul acesta. Este o bucurie și cuvântul acesta de a fi invitat la tânărul oneștean înseamnă de a fi în viață. Iar noi înseamnă că suntem aici în viața bisericii. În contextul acesta, la după amiaza aceasta atât de frumoasă, vă spunem tuturor bine ați venit. O să vă spun că este cea mai bună mâncare din sudul estul Europei. Este cea mai frumoasă locație pe care o să o aveți aici. Ce aveți nevoie și înghețată vă dăm. Mercuri mai puțin, dar găsim pepeni, înțelegeți? Deci orice doriți voi, noi o să vă oferim cu mult drag. Este efortul pe care îl fac cei de la Masa Bucuriei pentru voi. Unul din cei mai vechi voluntari, ca să zic așa, ca să nu zic cel mai bătrân, ok, ai participat la câte ediții? La 4 ediții de Tânăr Oneștean. Cum a fost? La început eram foarte speriată. Eram și eu în mijlocul unor copii pe care nu-i cunoșteam și a fost un început foarte prosper pentru toți. La fel ca Tânăr Oneștean, și eu am crescut cu el și cu această asociație alături de toți părinții care ne-au călăuzit, ne-au îndreptat, ne-au dat sfaturi. Am înțeles. Cum e, cât erați la început și cât sunteți acum? Am văzut o sală, mă rog, nu mai încăpem în sală. Cât de mulți suntem? Da, am început cu mult mai puțini participanți, atât cât și voluntari. A fost mult mai restrânsă aria. Cu cât am înaintat zeci și zeci de voluntari și de participanți din toate colțurile țării. Ați auzit Constanța, Cluj, Craiova, acum, da. Corect. Galați? Da, Galați, Bacău, prietenii noștri care întotdeauna ne-au sprijinit și ne-au ajutat. Am înțeles. Deci a crescut ediția, au crescut și numărul voluntarilor. Da, așa e. Adică voluntarii care înainte, participanții care au venit și-au dorit și ei să ne ajute și au devenit voluntari și tot așa cumva a crescut această floare foarte frumoasă. Ce ți-a plăcut cel mai mult și mai mult la acest eveniment până la urmă? Pentru că trebuie ceva să-ți placă în mod deosebit. De te-a determinat să te ții așa de acest proiect? Bucuria care cumva se naște în inimile copiilor care vin și probabil nu știu exact cu ce se mănâncă o tabără, ce înseamnă să intre într-o comunitate de creștini. Poate unii nu au fost foarte des la biserică, astfel încât noi i-am atras pe acest drum și s-au bucurat foarte mult să vadă și această parte, că totul se îmbină cu frumosul și cu utilul și cu plăcutul și am devenit mai mult de atât prieteni. Un mesaj dacă e pentru cei care urmăresc și aruncă-le așa o provocare, de ce nu să vină și să vadă cu și să simtă pe pielea lor? Este foarte frumos, este un lucru efervescent și trebuie să ne gândim că este comunitatea noastră. Suntem copii care creștem și avem nevoie de sprijin și sprijinul nostru tocmai suntem toți aici, ne găsim și ne regăsim aici lângă biserică, lângă Dumnezeu. Bucuria mea este de a fi în fiecare an mult mai mulți
participanți, voluntari, să creștem foarte mulți. Anul acesta suntem aproape 200, la anul poate 300 și tot așa. Este foarte important să sprijinim foarte mult comunitatea și tinerii. Mulțumim. Tânărul Oneștean este o bucurie atât pentru orașul Onești, cât pentru întreg județul Bacău. Chiar astăzi, venind de la Iași, de la întâlnirea tinerilor ortodoxi din Moldova, auzeam prin curtea Catedralei Metropolitane din Iași cum se vorbea despre tânărul oneștean. Și am rămas așa surprins cum a prins acest eveniment amploare, măcar la nivel regional, aici în Moldova. Și după ce s-a încheiat evenimentul, chiar erau tineri din Galați, din Craiova, care spuneau, bun, și acum ce facem? Mergem la Onești? Și ne-a bucurat cumva acest lucru să vedem că noi, care suntem din Bacău, mai venim acasă și cu alți tineri care vor participa la acest eveniment. Cam toată țara prezentă la această ediție și asta cred că este o bucurie pentru toată lumea. Este o adevărată bucurie și cred că a cincea ediție încununează munca acestor patru. Se spune că rezultatele încep așa să se crească și să vadă după cea de-a treia ediție. Eu m-am implicat în primele două ediții mult mai aproape și deja de la a doua ediție am văzut o creștere foarte, foarte mare. Iar a cincea ediție pot spune că încununează tot acest proiect și sperăm noi să ajungem până la a 20-a. Un mesaj pentru cei care urmăresc și care au auzit, dar n-au îndrăznit să vină. Un îndemn să vină să vadă. Îndemnul meu ar fi următorul. Cred că ar trebui să ne bazăm pe cuvintele Sfântului Luca al Crimeii, care spune că o zi în care nu am făcut fapte bune este o zi pierdută. Haideți să nu mai pierdem zilele, haideți să facem fapte bune, să vedem pe acești tineri minunați cum se roagă împreună, cum se bucură, cum oferă mâncare săracilor și să fim și noi cu adevărat implicați în societate. Mulțumim bunului Dumnezeu și binecuvântării ierarhului nostru, preasfințitul Ioachim, care ne-a binecuvântat și ne susține efectiv alături de Părintele Protoiereu Ioan în această lucrare minunată de a ne apropia de Hristos în mijlocul tinerilor și tinerii de a-L descoperi pe Mântuitorul Iisus Hristos atât în Scriptură cât și în Sfântul Potier, cum preciza Părintele Protoiereu Ioan. De la an la an sunt mai mulți copii, vedem dorința lor de a fi în preajma lui Hristos și de a petrece timp frumos împreună, creștinește, alături de alți tineri. Ne bucurăm că vin din toate zonele țării, avem o echipă și astfel se explică și numărul participanților din ce în ce mai mare, fiindcă participanții de la fiecare ediție devin voluntari la rândul lor, își dăruiesc din timpul lor liber, pun la dispoziție, să spunem așa, și energia și exact, și exact. Și încercăm și noi pe partea cealaltă materială să sprijinim acest efort cu logistica, care n-ar fi posibil, iată, așa cum preciza Părintele Protoiereu Ioan, fără sprijinul și o bază materială. Deci a putea să-i cazăm, să le oferim, să spunem, ateliere și tot ceea ce presupune să ne implicăm puțin mai mult. Mulțumim tuturor celor care fac un efort și financiar și efectiv voluntarilor care timp de 4-5 zile sunt la foc continuu, să spunem așa. În perioada 24-27 august, la Sighișoara a avut loc festivalul Proetnica, ediția noua. Programul evenimentului a reunit momente de exprimare culturală ale organizațiilor minorităților naționale în domeniile arta spectacolului, prelegeri, conferințe, dezbateri despre etnii și conviețuire interculturală, mese rotundă despre literatură și cultura etniilor. La eveniment a fost prezentă comunitatea elenă din Onești, dar și comunitatea elenă din Piatra Neamț și Roman. Detalii în minutele următoare. Cele mai multe evenimente din program se vor desfășura pe scena din Piața Cetății Medievale a Sighișoarei și vor cuprinde spectacole de muzică și dansuri prezentate de artiști amatori și profesioniști din cadrul organizațiilor minorităților naționale. Astfel, Sighișoara, atestată documentar în anul 1280 și în prezent singura cetate medievală locuită din sud-estul Europei, inclusă în patrimoniul mondial UNESCO, devine punctul de întâlnire a etniilor conlocuitoare din România, egale în drepturi și libere să-și exprime cultura și valorile specifice.
Cetatea construită pentru apărare și rezervată în istorie unei singure etnii se deschide cu generozitate pentru minoritățile naționale sub semnul dialogului și al păcii interetnice. Doamne ajută! În paralel, vor avea loc prelegeri, conferințe, dezbateri despre etnii și conviețuire interculturală sub genericul Agora Dialogului Intercultural. Mese rotunde despre literatura și cultura etniilor în cadrul salonului literar, expoziții și standuri de carte. La Dărmănești a avut loc cea de-a patra ediție Open Air Blues in the Garden Festival, un inedit festival de jazz blues, care aduce fața publicului iubitor de muzică artiști din toată lumea. La cea de-a patra ediție au fost artiști din Canada, Marea Britanie, Germania, dar și din România. Mai multe detalii în minutele următoare. Suntem astăzi pe un trend crescendo vis-a-vis de activitățile și festivalul în sine, pentru că de la an la an am crescut și dincolo de artiștii de elită pe care îi avem prezenți timp de 3 zile la Dărmănești, avem și iubitori de muzică atât din România cât și din țările Uniunii Europene. Salut prezența artiștilor, îl salut pe Marius Diaconescu, organizatorul festivalului de blues, îl salut pe bunul meu prieten Alexandru Ruse, doresc toți să vă simțiți excelent la Dărmănești și să avem parte de 3 zile de muzică de cea mai bună calitate. La schitul Sfântul Cuvios Eftimie cel Mare din orașul stațiune Târgocna a avut loc miercuri 23 august, concursul tradițional Toacă și ie moldovenească. În deschiderea evenimentului, un sobor de preoți sub protia părintelui protopop Ioan Bârgăoanu a oficiat Sfânta Liturghie în Biserica de Lemn a așezământului monahal. După momentele de rugăciune, copiii înscriși la concurs și-au dovedit măestria în a bate toaca și și-au prezentat costumele tradiționale în fața jurului. Au fost punctate virtuozitatea și autenticitatea portului. Detalii în minutele următoare. Evenimentul acesta este binecuvântat de părintele nostru arhiepiscop Ioachim. Sunt 5 zile de bucurie, de tinerețe și nimic în biserică fără tineri. Foarte frumos spune părintele patriarh, noi suntem tineri de diferite vârste și facem parte din frumoasa și binecuvântată Biserică Ortodoxă. Suntem pentru noi în această ediție a 8-a pe care noi am intitulat-o în anul acesta dedicat tinerilor și activităților de vară, numită cu această titulatură Filipiada, deoarece Sfântul Apostol Filip și Sfântul Apostol Andrei sunt ocrotitorii noștri și facem această întâlnire în jurul acestui cuvânt a Sfântului Apostol Pavel din Faptele Apostolilor, atunci când Sfântul Filip spune: dacă crezi din toată inima, este cu putință. Și el a răspuns: cred că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu. Acesta este mesajul pe care îl aduce și toaca și ea moldovenească anul acesta la tânărul oneștean. Această frumoasă lucrare ca în jurul Bisericii Sfântului Eftimie cel Mare, ce reprezintă un simbol, pentru că pe 23 august, acum 3 ani, a fost sfințită această biserică, suntem din nou prezenți în locul acesta, iată, în jurul crucii, pentru că cel mai înalt simbol pe care îl avem aici este Sfânta Cruce și de jur împrejur vedem atâtea steaguri, pentru că crucea și steagul românesc sunt simbolul neamului nostru binecuvântat românesc. Pe locul acesta să nu uităm niciodată că au murit eroii neamului nostru. Fără ei nu aveam o România atât de frumoasă. Dacă ar fi să ne gândim numai pe zona aceasta și la toate crucile și locurile care au fost îngrijite de către preoții din locul acesta și cei care sunt creștinii, nepoții eroilor, au murit peste 40.000 de ostași români. Nu mai spunem victimele sau eroii ce au făcut parte din populația locală. În total sunt peste 80.000 de martiri, de eroi, pe Valea Uituzului, Valea Cașinului, Valea Trotușului și toată zona aceasta, să spunem, mustește de istorie.
În sensul acesta, suntem aici prezenți cu acest respect pe care îl avem față de îmbrăcămintea neamului nostru românesc, care este bornată și dacă ne uităm la toți copilașii, toate sunt simboluri ale crucii. Prin cruce, prin împunsătura aceasta pe o ie albă, se face cruce și se aduce o cinste deosebită neamului nostru. Culori frumoase ca negru, alb și roșu, verdele și alte culori, albastru sau galben sau alte culori, nu fac altceva decât să readucă în atenție inima neamului nostru românesc. Și când spunem inimă, spunem toacă, pentru că inima bate într-un rit și acest rit vrem să-l aducem aici atât de 8 ani de zile. Și să aducem din nou atenția asupra faptului că educația este cel mai important lucru pe care trebuie să-l avem în vedere. Pentru ca educația să nu intre în criză, noi trebuie să ne ajutăm tinerii noștri. Biserica face acest lucru, de aceea este frumoasă această ediție, cred că ați observat cu toții, în fiecare zi, în toată zona aceasta, în toate parohiile, avem școli de vară, oferim înghețată, oferim gogoși, prăjituri, tot ce putem să aducem cât mai aproape tânărul de biserică, să împrietenim până la urmă eroii și cei care sunt în cimitirile bisericilor și eroilor și ei nu mai sunt cu ceea ce reprezintă românescul din noi. Astăzi se va face sau s-a făcut, se va face o pomenire a eroilor neamului nostru pentru monumentul pe care îl avem aici frumos înălțat la această cotă și vom face o rugăciune pentru fiecare. Vreau să vă aduc în atenție și o lucrare nouă apărută pe care la ediția 8 am pus-o în operă la schitul Sfântului Cuvios Eftimie cel Mare, hramuri și concursuri de toacă, o lucrare apărută cu binecuvântarea înalt preasfințitului părintului nostru Ioachim. Suntem prezenți aici 243 de tineri, cu ajutorul celor care ne ajută la masa bucuriei, cu ajutorul prietenilor noștri, proiectelor care le avem, aș vrea să calculați mic dejun, prânz cu două feluri, cină, desert și să vedeți că se fac aproape 900 ceva de porții pe zi pe care protopopiatul Onești le oferă gratuit. Iată tinerilor, săracilor și celor care fac parte din această echipă frumoasă a protopopiatului Onești. În sensul acesta mulțumesc preoților și celor care sprijină astfel de activități și ucenicilor și celor care iubesc biserica noastră ortodoxă. În tot ceea ce lucrez și fac, aduc în atenție modelul suprem pe care îl are neamul nostru românesc, eroul. Și eroul de acum 100 și ceva de ani trebuie astăzi comemorat în 2023, pentru că suntem în anul centenar al eroului necunoscut. Dumnezeu să binecuvinteze pe fiecare în parte, mulțumesc tuturor celor din mass media, dumneavoastră, mulțumesc celor de la ziarul Deșteptarea și celor care aduc în atenție faptul că noi avem nevoie de educație, avem nevoie de tineri frumoși și liberi, avem nevoie de un entuziasm și avem nevoie ca acest sunet de toacă să bată și în inimă, să bată și în tradiție și să se facă auzit de aici. Îmi doresc ca în anii ce urmează să facem și un concurs de clopote. E mai greu acest lucru, dar cred că o să-l facem. Și acolo sunt niște tradiții frumoase, urmează să lucrăm la acest amănunt. Acestea au fost știrile. Vă invit în continuare să aflăm care va fi prognoza meteo. Marți 29 august, cerul va fi în cea mai mare parte senin. Maxima zilei urcă până la valori de 36 de grade Celsius, în timp ce minima pe timpul nopții coboară până la valori de 19 grade Celsius. Miercuri 30 august, cerul va fi în cea mai mare parte senin. Vremea se mai răcește, pot să apară spre după amiază furtuni cu fulgere. Maxima zilei ajunge până la valori de doar 29 de grade Celsius, iar minima pe timpul nopții coboară până la valori de 16 grade Celsius.
Acestea au fost știrile. Nu uitați, mai multe informații puteți afla accesând site-ul www.acum-tv.ro și ne puteți aprecia cu un like pagina de Facebook Acum TV Kids.